Dacă mărturisești, deci cu gura ta pe Iisus ca Domn și dacă crezi în inima ta că Dumnezeu a înviat din morți, vei fi mântuit, căci prin credință din inimă se capătă neprihănirea și prin mărturisirea cu gura se ajunge la mântuire. Dorim, dragii mei, să preocupați locurile în prezența lui Dumnezeu. Cristian, dragii mei, dorim, dragii mei, să stăm împreună în fața acestui Dumnezeu Sfânt. Să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu în pace și să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu în liniște. Cred că toți avem nevoie ca Dumnezeu să ne vorbească din cuvânt. Cred că în ziua aceasta avem nevoie ca Dumnezeu să lase un râu de apă vie în mijlocul dumneavoastră. Mă bucur că sunt într-o biserică din Slatina. Sunt pentru prima oară în partea aceasta, în județul Slatina. Și slavă Domnului pentru că iar îmi să fiu în locul acesta. Sunt de la sute de kilometri, aproape 700 de kilometri față de județul acesta. Dar cel ce a rânduit în seara aceasta să ne adune la o dată a fost dragostea lui Dumnezeu. Pentru că am cântat de dragoste, dorim ca dragostea nu numai să se cânte. Dragostea dorim, frații mei, să fie împărtășire și unitate. Atunci când vorbim de dragoste, să avem dragoste față de fratele nostru, de fratele nostru și atunci când este nevoie să dăm o mână de ajutor, să fim lângă cel care este în nevoie. Dumnezeu să ne ajute. Dragii mei, în seara aceasta aș vrea să vorbesc câteva lucruri din Scriptură și dorim în liniște și în pace să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu. Amin? Amin. Am dorit seara aceasta să vorbesc patru lucruri pe care Dumnezeu vrea să ți le spună astăzi. Nu că ne axăm doar la patru lucruri, dar sunt mai multe lucruri pe care Dumnezeu vrea să ți le spună astăzi. Dumnezeu vrea să ți spună astăzi că El te la viață. Și că doar prin meritul Lui ești în viață, dragul meu. Dumnezeu vrea să spună că astăzi El ți-a purtat de grijă. Și poate fi mai multe lucruri care Dumnezeu în seara aceasta vrea să ți le spună. Dar eu mă voi axa în această seară doar pe patru lucruri. Și am dorit să luăm aminte la aceste lucruri. Și în seara aceasta Dumnezeu să aibă milă de noi și să ne mântuiască. Amin. Nu știu câte persoane sunt nemântuite în casa lui Dumnezeu. Dar atunci când voi pleca din locul acesta doresc un lucru. Ca Dumnezeu să vă cerceteze. Și la urmă, cei ce vor să se predea în mâna lui Dumnezeu, să se predea, pentru că Dumnezeu așteaptă ca ogorul lui, ca poporul lui să fie înmulțit. Și doresc și localitatea dumneavoastră în acest oraș, sau nu știu exact, Dumnezeu să mântuiască întregul oraș. Amin? Amin. Și biserica aceasta să fie plină. Amin. De copiii lui Dumnezeu. Și atunci când se cântă o cântare, Dumnezeu să se bucure că în locul acesta copiii lui Dumnezeu se strâng la părtășie, se strâng împreună și îl laudă pe Dumnezeu slăvit să fie Domnul. Amin. Doresc, dragii mei, să deschidem în Cartea Romanilor la capitolul 3 cu versetul 22 și versetul 23. Dacă se poate afișa și pe proiector, ar fi foarte bine. Cuvântul Domnului spune astfel: tu care zici să nu prea curvești, tu căruia ți-e scârbă de idol, lejecuiești templele, tu care te vălești cu legea, necinstești pe Dumnezeu prin călcarea acestei legi. Dragii mei, în seara aceasta aș dori să vorbesc în primul rând și eu și tu în seara aceasta avem nevoie de mântuire. Fiecare om care se naște, am stat și am constatat că are nevoie de mântuire. Și în seara aceasta, noi cu care ești în casa lui Dumnezeu, ai nevoie de mântuire. Sunt suflete care Dumnezeu a lucrat la viața lor și s-au întors la Dumnezeu chiar în locul acesta. Și ele au nădejdea aceasta și credința aceasta căci ei vor fi mântuiți. În seara aceasta, dragul meu, vreau să aduc înainte ta un prim lucru, că tu ai nevoie de mântuire. În seara aceasta, dragii mei, suntem întoarși în casa lui Dumnezeu și dorim ca Dumnezeu să ne mântuiască sufletele. Amin. Cel mai principal lucru de pe acest pământ
este să fii un om mântuit, să fii un om răsumărat și să ai o nădejde viitoare că atunci când vei pleca de pe acest pământ, vei pleca acasă, acolo unde este veșnicie. Dragii mei, orice lucru pe care am face pe acest pământ, oricât ne-am trudi, oricât am sta și am face și una și alta, și am avea poate multe lucruri, să spun așa, multe lucruri care sunt folositoare. Dacă nu avem mântuirea și dacă nu avem această mântuire, dragii mei, degeaba părerea mea este că trăim pe acest pământ. Domnul Iisus Hristos a venit pe acest pământ, dragii mei, ca să acorde oamenilor, să acorde celor care sunt rătăciți mântuirea. Și seara aceasta Dumnezeu s-a oprit în locul acesta. Dumnezeu a ales în seara aceasta, dragii mei, să poposească în harul acesta a casei Domnului din Slatina. În seara aceasta, dragul meu, doresc ca cuvântul pe care îl voi găsi să te miște. Doar Duhul Sfânt poate mișca un om. Doar Duhul Sfânt poate întoarce un om. În seara aceasta, aș dori, dragii mei, să putem să înțelegem cuvântul lui Dumnezeu așa cum este și să venim la El în seara aceasta. El este un Dumnezeu bun, este un Dumnezeu Sfânt care vrea în seara aceasta, dragul meu, să vii la El, să te împaci cu El. Și în primul rând să accepți mântuirea pe care El ți-o pune în față în această seară. Vreau să spun, dragul meu, că de azi dimineață când te-ai trezit, Dumnezeu a avut un plan să te duc în casa aceasta de rugăciune. Tu să asculți cuvântul lui Dumnezeu și în seara aceasta să-ți predai inima. Dragul meu, Dumnezeu ți-a mai lăsat această zi pe acest pământ pentru un lucru. Pentru seara aceasta. Eu nu știu cine este pocăin și cine este nepocăin. Cel ce îl cunoaște pe Dumnezeu și cel ce nu-l cunoaște pe Dumnezeu. Nu știu cine este necredincios și cine este credincios în casa lui Dumnezeu. Nu știu. Dar Dumnezeu știe și seara aceasta. Dumnezeu să cerceteze ființele noastre, dragii mei, și să putem conștientiza în seara aceasta că Domnul Iisus Hristos este prezent aici. Amin. Că Dumnezeu în seara aceasta vrea să ne cerceteze. Și seara aceasta Dumnezeu să ne facă conștienți că avem nevoie de mântuire. Avem nevoie de darul acesta minunat, care e Iisus, a venit pe acest pământ. A murit pentru noi. A murit pe o cruce pentru noi. Și pentru mine și pentru tine. Dar a murit pentru un lucru. Ca noi să avem viață veșnică. Și viața aceasta veșnică se câștigă, se capătă prin har. Se capătă prin îndurarea lui Dumnezeu. Se capătă doar prin... ca tu să vrei să vii la Dumnezeu și Dumnezeu spune în fața mântuirea, tu trebuie doar să o accepți, adică trebuie doar să spui, Doamne, vreau să te slujesc de astăzi, Doamne, vreau să fac voia ta și de astăzi să mă hotărăsc pentru tine. În seara aceasta Dumnezeu să ne ajute pe toți să putem să ne dați și una din toată inima. Amin. Și să-L căutăm pe El. Dragii mei, haideți să deschidem la Eclesiastul, capitolul 7 cu versetul 20. Cei ce aveți scripturile puteți să mă urmăriți. Eclesiastul, capitolul 7, cu versetul 20. Cuvântul biblic ne spune astfel în versetul acesta. Fiindcă pe pământ nu este niciun om fără prihană ca să facă binele, fără să păcătuiască. Dragii mei, în seara aceasta suntem în casa lui Dumnezeu și cu adevărat suntem niște oameni păcătoși care trăim pe acest pământ. Dar în seara aceasta, dragii mei, Dumnezeu vrea să ne acorde o șansă să ne ierte. În seara aceasta, Dumnezeu vrea să se atingă de tine, dragul meu, și să-ți ierte păcatele. Amin. Crezi lucrul acesta? Dumnezeu, doar Dumnezeu are puterea să ierte păcatele. Preotul, cei care sunt poate la mănăstire sau în alte părți, ei nu pot ierta păcatele. Dar unul Iisus Hristos poate să ierte păcatele în seara aceasta. Nu pot, deci să spunem așa, nu poate nimeni să ierte păcatele decât Iisus Hristos. Doar dacă vii la El și doar dacă spui, Doamne, mă recunosc înaintea Ta. Sunt așa, aceasta este viața mea, aceasta este trecutul meu. Și eu, Doamne, vreau ca Tu să mă ierți. În seara aceasta, acel ce este mijlocitor între Dumnezeu și oamenii este Domnul Iisus Hristos. El a venit pe acest pământ ca să ne dea această viață veșnică. În seara aceasta este o seară deosebită. Și pentru mine, și pentru tine. Și pentru tine, drag tânăr, care ești tânăr și Domnul vrea să
Vin la el din tinerețe. Eu personal am venit din tânăr la Dumnezeu și încă sunt tânăr. Și îl slujesc pe Dumnezeu pentru că El așa a vrut. Este foarte frumos să vii în casa de Dumnezeu, să-ți predai viața lui Dumnezeu și să-i slujești lor. Majoritatea oamenilor slujesc lucrurilor care sunt pieritoare. Se închină la lucruri pieritoare. Dar noi ne închinăm la un Dumnezeu viu. La un Dumnezeu Sfânt care acest Dumnezeu trăiește. Trăiește în ceruri și ne așteaptă să venim la El. Ne așteaptă să venim acasă. Dragii mei, nu știm cât timp va mai fi pe acest pământ. Nu știm câtă vreme va mai fi să mai trăim pe acest pământ. Dar dorim un lucru, dragii mei, ca să stăm înainte lui Dumnezeu, să ne pocăim înainte lui Dumnezeu și să ne așteptăm pe Domnul Iisus Hristos să vină. Dacă aș pune întrebarea de aceasta, cât se așteaptă pe Domnul Iisus Hristos să vină, nu știu cât mi-ar spune. Dar doresc că în seara aceasta Dumnezeu să primească către noi. Și dragii mei, să deschidem ființele noastre inima, să deschidem gândul nostru, ca să putem să primim cuvintele lui Dumnezeu. Dacă deschidem, dragii mei, în cartea Ioan, capitolul 3, cu versetul 3, spune astfel cuvântul lui Dumnezeu, în cartea aceasta, cuvântul Scripturii spune astfel. Drept răspuns, Iisus i-a zis, adevărat, adevărat îți spun că dacă un om nu se naște din nou, nu poate vedea împărăția lui Dumnezeu. Poate seara aceasta, dragii mei, ne punem o întrebare și spunem cum să mă nasc din nou. Eu m-am născut odată, nu pot să mă nasc de două ori. Dar cuvântul lui Dumnezeu îmi spune astfel, și el nu se naște din nou, nu poate vedea împărăția lui Dumnezeu. Această naștere din nou, dragii mei, o face Dumnezeu. Această naștere din nou, dragii mei, o face Dumnezeu dacă noi acceptăm ca Dumnezeu să ne facă niște oameni conștienți. În primul rând, trebuie să devenim conștienți cu noi înșine. Că nu merge pe calea bună. Un al doilea lucru, un al doilea pas pe care trebuie să-l facem, dragii mei, este să venim la El, să ne rugăm înaintea lui Dumnezeu și să ne schimbăm viața. Apoi, dragii mei, dacă ne vom schimba viața, vom putea să mergem la biserică, vom putea să umblăm aici și apoi vom putea să închem în legământ cu Dumnezeu. Dar sunt câțiva pași și nu mă opresc numai la acești pași care sunt mai mulți pași și dacă ar fi să vorbim poate din nașterea de nou, ar fi un alt subiect, dar nu aș dori să mă depărtez de la cuvântul pe care în seara aceasta doresc să-l găsesc. Și doresc, dragii mei, ca în seara aceasta Dumnezeu să ne ajute să putem să venim la El, să ne apropiem de El. Amin. Acel ce dă mântuire este doar Dumnezeu, dragii mei. Cel ce iartă păcatele este doar Dumnezeu. În seara aceasta aș dori ca Dumnezeu să ne facă conștienți de viața pe care o trăim. Eu nu știu în ce colectiv ești. Nu știu în ce familie ești. Nu știu în ce lucruri ești, dragul meu. Dar în seara aceasta Dumnezeu știe. Dumnezeu în seara aceasta vrea să te smulgă din lucrurile care nu sunt bune. Din viața în care tu poate nu trăiești cum trebuie. Dumnezeu în seara aceasta, dragul meu, vrea să facă un lucru. Să te smulgă de acolo și să te ia la El. În seara aceasta Dumnezeu vrea să te facă copilul Său. Depinde de alegerea pe care o vei face tu. În vremea aceasta și în momentul chiar acum, cugetul nostru conștientizează și se gândește ce să fac, cum să mă duc la Dumnezeu. Dragul meu, dacă în seara aceasta vei face un pas, Dumnezeu va face doi pași. În seara aceasta Dumnezeu vrea ca tu să iei în primul rând, tu să iei inițiativa, tu să faci primul pas în seara aceasta și dacă vei face acest pas, dragul meu, Dumnezeu va face doi pași și va veni către tine și îți va mulți. În seara aceasta, v-ai dorit, dragul meu, să pleci acasă un om mântuit? Amin. Drag tânăr, în seara aceasta, v-ai dorit să pleci acasă un om mântuit? Deci, pe acest pământ, dragii mei, trăim ani pe care Dumnezeu îl înduiește să le trăim. Dar o viață fără Hristos, o viață fără Dumnezeu,
O viață fără rugăciune, o viață fără acest Dumnezeu puternic, degeaba trăim, dragii mei. Ce folos ar fi ca să câștigăm întreaga lume, tot ce este pe acest pământ să ne câștigăm și la urmă să noi să ne pierdem sufletul. Dragii mei, Dumnezeu a pus preț pe suflet și în seara aceasta pune preț pe sufletul tău. Vreau să spun că sufletul tău este o comoară care costă mult. Nu dăm un preț cât costă sufletul, dar costă mult, dragii mei. În seara aceasta, Dumnezeu a plătit un preț mare. A dat pe Domnul Iisus Hristos. Aleluia. Care este mare și pentru acesta nu se poate calcula. Și de aceea și sufletul tău nu se poate calcula. În seara aceasta, dragii mei, Dumnezeu să ne ajute să ne gândim că tu și eu avem nevoie de mântuire. Dragii mei, dacă mergem în Proverbe, capitolul 14, versetul 12, cuvântul lui Dumnezeu ne spune astfel în cuvântul acesta. În al doilea lucru care aș dori să în aceasta să-l aduc în fața dumneavoastră în evidență este că tu nu te poți salva singur. Cel ce poate să salveze ființa ta este Iisus. Depinde de tine în seara aceasta, dragul meu, ce alegere vei lua și ce vei face. Tu poți să hotărăști viața ta din seara aceasta. Tu ești singurul care poți să spui, Doamne, eu nu pot să mă salvez. Eu nu am puterea să mă salvez. Doar Tu ești cel ce poți să mă salvez sufletul. Și dacă vei spune așa și vei spune, Doamne, Tu ești singurul salvator care pot salva lumea, Tu mă poți salva și pe mine. Din viața mea, din trăirea mea, din ființa mea. În seara aceasta, dragul meu, vreau să spun că este o seară minunată. O seară care Dumnezeu vrea să vii la ea. Puneți întrebarea. Te poți salva singur de moartea a doua? Dacă vei pleca în iad, de acolo nu poți să te mai salvezi. Dacă mergi la judecată și faptele tale sunt rele, de acolo nu poți să te mai salvezi. Poate mergi poate la tribunal și umpli acolo cum umpli și câștigi procesul. Dar în fața lui Dumnezeu nu poți să vii altul de cum ești. În fața lui Dumnezeu vii cu faptele tale, cu viața ta, cu trăirea ta, cu cum ai fost pe acest pământ, dragul meu. Și dacă în seara aceasta spui, Doamne, Tu ești singurul salvator, Tu ești singurul Dumnezeu care mă poate mișca în seara aceasta, Tu ești singurul salvator care mă poate scoate din lucrurile murdare, din lucrurile păcătoase. Iisus Hristos este acela care în seara aceasta poate să rupă orice lanț, orice legătură, orice lucru neculat în seara aceasta. Iisus Hristos e prezent care este Hristos, Domnul. De ce, dragii mei, hai în seara aceasta să spunem, Doamne, Tu ești singurul salvator care ne-ai răscumpărat lumea. Tu ești singurul salvator, Doamne, care mă poți salva în seara aceasta. Doamne, ajută-mă să mă pocăiesc în seara aceasta. Ajută-mă să mă întorc la Tine. În seara aceasta, dragii mei, dacă deschidem și la Iacov, capitolul 2, versetul 10, cuvântul Sfântului ne spune astfel, că cine păzește toată legea și greșește într-o singură poruncă, se face vinovat de toate. În seara aceasta, dragii mei, dorim să venim înaintea lui Dumnezeu și să ne ajute Dumnezeu ca să păzim poruncile sale. Din acest verset am dat o parte, câteva cuvinte. Și am zis, în seara aceasta, putem, dragii mei, să îl căutăm pe Dumnezeu, să ne oprim din relele noastre, să ne oprim din viața noastră trăită în folosul satanei, în folosul diavolului. Pentru că atunci când eram nu un copil al lui Dumnezeu cu adevărat, atunci eram de folos o uniantă a satanei, o uniantă vrăjmașului. Dar atunci când Dumnezeu s-a îndurat de mine și a spus, vino la mine, eu am venit la el. Și atunci când eram în viața satanei, Dumnezeu a făcut un lucru. M-a făcut o neantă a Lui. Să fie și cel mai minunat lucru este să fiu neantă lui Dumnezeu. Vrei ca vrăjmașul să-și bată joc de tine, dragul meu? Vrei ca această viață vrăjmașul să își bată joc de tine și în loc să câștigi anii aceștia a vieții tale de tânăr, nu vrei să-i folosești în favoarea lui Dumnezeu?
Nu vrei să te folosești din casa lui Dumnezeu. În locul acesta, biserica aceasta, din când observi, este nevoie de slujire. Domnul vrea să scoată oameni. Vreau să scoată lucrători. Dar scoată lucrători care să lucreze în casa lui Dumnezeu. Dumnezeu are nevoie de tineri, de stoinici. În seara aceasta, nu știu de ce decizie vei lua. În seara aceasta, dragul meu, nu știu ce vei hotărâ pentru viața ta viitoare. Dar vreau să spun un lucru. Iisus Hristos în seara aceasta este în mijlocul nostru prin cuvântul Său Sfânt. Și în seara aceasta te întreabă, ce vrei să faci cu viața ta? Ce vrei să faci, dragul meu, cu viața ta de acum înainte? Vrei să o irosești? Vrei să o dai pe lucrurile stricate ale lumii? Sau vrei să vii la El să îi dai viața lui Iisus Hristos și El să-ți dea mântuire? El să spună, vină copilul meu! În seara aceasta doresc ca Dumnezeu să ne facă copiii săi. Și atunci, când Dumnezeu ne va face copiii săi, vom fi bucuroși că îl slujim pe Dumnezeu. În seara aceasta, dragii mei, dacă mergem și în Ioan capitolul 14, versetul 6, cuvântul Domnului spunea în versetul acesta minunat. Iisus a zis, eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Domnul Iisus Hristos este legătura între om și Dumnezeu. În seara aceasta, dragul meu, tu te poți salva doar prin Iisus Hristos. Oamenii, poate sfinții care sunt scrise în calendar, poate fel și fel de icoane, fel și fel de lucruri, acele lucruri, dragul meu, nu te pot salva. Cel ce poate doar să salveze sufletul, viața ta, ființa ta, este Iisus Hristos. Doar El te poate salva, dragul meu. Nu-ți mai pune nădejde în oamenii muritori, în oamenii care nu au nicio putere, dragul meu. Pune-ți nădejde în Iisus Hristos. Cel ce poate în seara aceasta să-ți mântuiască sufletul, să-ți mântuiască familia în seara aceasta. Dar cel ce este Dumnezeu nostru, care noi ne credem în El, doar El ne poate salva. Doar sângele Domnului Iisus Hristos prin răscumpărarea care Domnul Iisus Hristos a lăsat peste noi, peste ființa noastră, că noi să fim răscumpărați prin sângele Său. Și prin sângele Său să avem iertare de păcate, să avem o reînnoire a vieții noastre, dragii mei, și să slujim pe El. În seara aceasta mi-aș dori un lucru, ca tu să-L alegi pe Iisus. În seara aceasta mi-aș dori un lucru, ca Dumnezeu să te mântuiască și să mergi acasă și să spui, sunt un copil mântuit, sunt un copil iertat, sunt un copil care, în vremea aceasta, sunt un copil care slujesc pe Dumnezeu. Și viitorul meu este în mâna lui Dumnezeu. Viitorul meu este în mâna lui Iisus Hristos. Și atunci când spui pe Dumnezeu în Iisus Hristos, viața ta se schimbă total. Ai o viață nouă, ai o ființă nouă, ai o familie nouă. Și când Iisus Hristos este în familia ta, în viața ta se schimbă totul. În seara aceasta, dragii mei, doresc un lucru. Ca Dumnezeu să schimbe mentalitatea ta, viața ta care în momentul de față poate gândurile vrășumașului vine în mintea ta și te gândești ce să fac, ce să aleg, dragul meu. Nu există altă cale decât calea Domnului Iisus Hristos. El ne-a crăsat pe acest pământ că noi să mergem pe această cale și să-L urmăm pe El, dragii mei. În seara aceasta doresc ca Dumnezeu să ne ajute să putem să mergem pe calea aceasta vie. Pe calea aceasta care ne duce la Iisus Hristos. Amin. Să dorim viața sufletească. Amin. Să dorim, dragii mei, adevărul. Amin. Adevărul ne face slobos. Dragii mei, dacă vom dori să mergem pe calea lui Dumnezeu, nu ne va părea nimic rău. Vă pun o întrebare. V-ați părea rău sau vă va părea rău de trecutul dumneavoastră? Cei ce s-au pocăit, le pare rău că o vine la Domnul Iisus Hristos? Nu. Uitați, frate, zic eu. Dragii mei, atunci când ai un trecut iertat, când ai un trecut iertat, este cel mai minunat. Atunci când ești un copil care Domnul Iisus Hristos te-a iertat de toate păcate, te-a spălat, te-a curățit, este cel mai frumos. Dar ca un om care poate este încărcat de păcate în mintea lui, în inima lui, în viața lui, când te întâlnești cu El, vezi o față posomărâtă. Vezi un om așa obosit de zi. Dacă te întâlnești cu un copil al lui Dumnezeu, vezi că fața e senină, e bucuros. Chiar dacă trece prin necaz, prin probleme, prin greutăți, dar fața lui e senină.
că Iisus e în inima lui. În seara aceasta, dragul meu, vreau pe acest Iisus să-L cinstesc. Pe acest Iisus care se intră în inima ta și viața ta să se schimbe. Ceea ce dorești Iisus Hristos în seara aceasta prin Evanghelie este să te întorci la El. Să faci voia Lui și să-L numesc El slăvit să fie Domnul. Vreți, dragii mei, să merg la al treilea lucru care este un lucru deosebit. Că Domnul Iisus Hristos a săvârșit deja salvarea. Domnul Iisus Hristos deja a plătit prețul. Haideți să deschidem la Ioan capitolul 3 cu versetul 16. Cuvântul ne spune astfel. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că și-a dat pe singurul Său Fiu ca să nu moară. Ca noi să nu murim, dragii mei, pentru ca oricine crede în El să nu piară și să aibă viață veșnică. Domnul Iisus Hristos, acum mulți ani, a murit pentru noi, a murit pentru ființele noastre. Ca seara aceasta, dragul meu, tu să asculți cuvântul lui Dumnezeu, să înțelegi că Domnul deja a săvârșit salvarea. Adică Domnul Iisus Hristos deja a plătit prețul. Dumnezeu deja a plătit prețul pentru mine și pentru tine. A plătit prețul pentru salvarea noastră. În seara aceasta, Biblia, în seara aceasta, Dumnezeu este în fața ta. În seara aceasta, dragul meu, Dumnezeu este în fața ta. Și îți spune, dragul meu, nu mai rătăci. Dragul meu, nu mai fă boia care este acelui, din partea celui rău. Vino și fă boia mea. Vino și urmează-mă. Vino și fiu ucenicul meu. Dumnezeu mi-a un lucru, dragii mei. Să ne împăcăm cu El. Să ne întoarcem la El. Și să facem voia Lui Dumnezeu în seara aceasta. Să ne ajute, dragii mei, să înțelegem că Domnul Iisus Hristos a săvârșit deja salvarea. Amin, Doamne. Tu ești salvat deja. Amin. Dar tu trebuie să faci un lucru. Trebuie să intri în salvare. Trebuie să faci ceva. Nu poți să spui că sunt salvat și atunci când poate vine un bar de apă, cum era în cazul lui Noe, roata deja era pregătită, oamenii trebuia să urce în corabie. Dar ziceam, nu, că o să vină apa, o să se întâmple ceva. Salvarea deja era pregătită. Oamenii doar trebuia să urce în corabie. Oamenii n-au crezut și atunci când s-au închis poarta și când veneau valurile de apă, i-au legat pe toți. Și în seara aceasta, un lucru îți face Dumnezeu. Fă un pas. Fă un pas, dragul meu. Și dacă vei face un pas în seara aceasta, te vei salva. Nu doresc ca să mori în păcate. Nu doresc să mori într-o viață care aceasta se va sfârși la un moment dat. Eu nu știu dacă voi mai ajunge aici. Eu nu știu. Dumnezeu știe toate lucrurile, dar mi-aș dori ca în seara aceasta să nu persoane care se întorc la Dumnezeu. Persoane care vor să slujească pe El cu adevărat. Persoane care să facă voia Dumnezeu. Atunci când, dacă v-au mai Dumnezeu să vină la dumneavoastră, să văd persoanele acestea. Că sunt niște oameni și sunt niște spune casa lui Dumnezeu. Asta este o dorință. Dragii mei, haideți să mergem mai departe. Să mergem și în 2 Corinteni, capitolul 5, versetul 21. Îți spune cuvântul lui Dumnezeu astfel în versetul acesta. 2 Corinteni, capitolul acesta, 5:21. De cel ce n-a cunoscut niciun păcat, El l-a făcut păcat pentru noi, ca noi să fim neprihănirea lui Dumnezeu în El. Amin. În seara aceasta, dragii mei, dorim ca Dumnezeu să ne ajute. Să putem să vedem bunătatea lui Dumnezeu. Acel ce n-a cunoscut niciun păcat este Iisus. Acel ce n-a făcut niciun păcat este Iisus. Acel ce nu a săvârșit niciun păcat este Iisus. Dar Domnul Iisus Hristos a murit pentru noi. A murit pentru noi cu un preț de sânge nevinovat. Ca noi să fim salvați. Dragii mei, seara aceasta este un lucru mare ca cineva să-și dea viața pentru cineva.
dar Fiul lui Dumnezeu a fost principalul, principala persoană care se vine pe acest pământ, un trup de om, să moară, ca noi să avem viață. În seara aceasta, Dumnezeu să ne ajute, să putem să ne întoarcem noi și să-i mulțumim cei ce suntem mântuiți, că El ne-a mântuit, slăvit să fie Domnul. Aș dori să mă rog de încheiere. Haideți să deschidem în Ioan, capitolul 8, cu versetul 24. Cuvântul Biblii ne spune astfel din versetul acesta. De aceea v-am spus că veți muri în păcatele voastre, căci dacă nu credeți că eu sunt, veți muri în păcatele voastre. Dragii mei, ultimul lucru pe care aș vrea să-l aduc în fața dumneavoastră este lucrul acesta. Fără Domnul Iisus Hristos, ești pierdut pentru veșnicie. Nu aș dori ca nimeni să fie pierdut pentru veșnicie. Poate nu conștientizați în vremea aceasta. Poate nu vă gândiți că după viața aceasta trupească există o a doua viață. Poate nu vă gândiți, dragii mei, că va fi o altă viață. Și nu aș dori ca alegerea din seara aceasta care va fi, dacă va fi pozitivă, va fi bine, dar dacă va fi negativă, nu aș dori ca cuvântul acesta. Nu aș dori ca Biblia aceasta, cuvântul pe care l-am vestit în seara aceasta, să-ți fie martor la judecat. Eu nu doresc nimănui. Nu doresc ca oamenii să se întoarcă la Dumnezeu, să fie mântuiți și să se bucure. Dragii mei, seara aceasta va fi recepționată de Domnul Iisus Hristos. Seara aceasta va fi toate cuvintele care le-am vorbit în locul acesta și eu și tu, cei care au scris și înaintea mea, vor fi notați pe o foaie. Și oamenii care nu s-au întors la Dumnezeu, vi se va pune cuvântul în față. Cuvântul a fost vestit. Dar voi nu ați luat nicio decizie. Decizia pe care seara aceasta trebuie să o luați este decizia să-L urmați pe Iisus Hristos. El vă așteaptă. El vă așteaptă, dragii mei. Iisus vă aștepta până în locul acesta. Iisus vă aștepta în seara aceasta în locul acesta. Iisus, în seara aceasta, vrea să intre în inima ta și să pleci cu Iisus acasă. Nu ai dorit lucrul acesta? Da. A dorit ca Domnul să te roagă conștient că fără Domnul Iisus Hristos ești pierdut pentru veșnicie. Nu o viață de 70 de ani, dragii mei. Nu o viață de 105 ani. Pentru o veșnicie, dragul meu, este un lucru infinit, este un lucru care omul nu se poate gândi. Ai vrea să arzi acolo? Ai vrea să stai acolo? Împreună cu supușii fratele și să arzi acolo? Eu nu doresc lucrul acesta. Eu aș doresc să fiu împărăția lui Dumnezeu și cu tine. Și cu tine, dragul meu. Ai vrea să fiu împărăția lui Dumnezeu. Și să cântăm cântări spre slavă de pentru lui Dumnezeu. După o viață de osteria, după o viață în care ne trudim pe acest pământ. După viața aceasta doresc ca Dumnezeu să ne ajute, dragii mei, să putem să trăim acolo o veșnicie cu El. O veșnicie în Raiul lui Dumnezeu. Ar dori, dragii mei, să deschidem și la Matei, capitolul 13, cu versetul 42. Și vor arunca în cuptorul aprins. Acolo vor fi plânsul și scrâșnirea dinților. Acolo, dragii mei, vor fi plânsete, vor fi regrete pentru că nu s-au întors la Dumnezeu. Acolo vor fi multe plânsete că nu l-au ales pe Iisus. Acolo vor fi multe lucruri care vor fi regrete. Dragii mei, vă spun un lucru și lucrul acesta este foarte important. Să-L alegi pe Iisus în viața aceasta. Să-L alegi și să-L urmezi pe El. Este un lucru frumos. Este o decizie mare. Cea mai mare decizie pe care o poți luna în seara aceasta este să-L urmezi pe El. Poate mi-a luat decizii importante și s-a părut decizii foarte mari. Deciziile acelea vreau să spun că a fost mici față de decizia care este în seara aceasta. Dragul meu, apropii de încheiere, cum am spus, fără Domnul Iisus Hristos, poți fi pierdut pentru veșnicie. În seara aceasta vă dori ca Dumnezeu să ne cerceteze. Eram acasă și
ultima misiune care am făcut din Oltenia față spre Suceava. Domnul mi-a lăsat mai multe cuvinte prin Duhul Sfânt și am scris și am notat pe ordiuță alte cuvinte. Și cuvintele acestea spun în felul următor. Evanghelia schimbă inima atunci când tu îți deschizi inima. Ca Evanghelia să intre în inima ta și ea să încolțească și apoi să rodească și lucrătorii viei să se bucure de munca lor. Amin. Amin. Eu doresc ca lucrătorii viei din locul acesta să se bucure de roadele care vor fi în anul acesta. Amin. Și chiar în seara aceasta. Amin. Lasă Evanghelia să intre în inima ta. Lasă Evanghelia să intre să se intre în ființa ta, în gândul tău. Și alege pe Iisus Hristos. Cel ce poate să lase mântuire, viață veșnică, fericire, pace este Domnul. Deci alege pe El. Și nu le refuza. Amin. Amin. Vreau să predicăm în picioare.